Pe lângă suferința și durerea pe care o suportă zilnic în perioada pandemică, copiii de la Institutul Oncologic au fost lipsiți de accesul la educație. Pentru a repara această situație, organizația neguvernamentală Viața fără Leucemie, beneficiind de un grant, a procurat pentru copiii bolnavi de cancer peste 20 de laptopuri, echipamente de protecție, dar și 9 Brown State. Totodată, pentru suport psihologic a fost deschisă și o linie telefonică la care, până în prezent, au fost oferite 500 de consultații. În perioada pandemică, intrarea în secția pediatrie, unde sunt tratați copii de cancer, a fost interzisă. Acces aveau doar medicii, iar cu profesorii și psihologii, micii pacienți și părinții lor contactau online. Ideea noastră era să le ușurăm copiilor comunicarea cu lumea de după ușile de spital, care erau total închise. Aceste laptopuri le utilizăm și astăzi, deci practic noi vorbim de 2 ani, din momentul când a fost procurat primul laptop. Mihaela Nicolaiciuc și băiețelul ei de 3 ani, diagnosticat cu leucemie, se află la Institutul Oncologic de jumătate de an. Femeia spune că datorită calculatorului, timpul trece mai rapid, iar micuțul încearcă să uite de durerile pe care le suportă zilnic. Când ajungi aici deodată este foarte greu până realizezi unde te afli și desigur părinții ajung aici nepregătiți. Calculatoare tot sunt foarte utile, mai ales pentru copiii care sunt aici școlari. În cadrul Institutului Oncologic activează și Centrul Educațional pentru Copiii Bolnavi de Cancer. Brusc a fost interzis prezența fizică a profesorilor Centrului Educațional și evident nu știam cum vom activa. Aceste laptopuri ne-au ajutat foarte mult, că am putut să activăm și să ajutăm copiii să-și continuă studiile online. Scopurile noastre sunt comune, ca să ajutăm acești copii, noi cu partea medicală, dumneavoastră cu partea socială, suportul mămicilor, suportul în școală. Parteneriatul ESTIC, programul de solidaritate împotriva COVID-19, a fost finanțat de Uniunea Europeană și implementat de organizația People in Need Moldova. Prin acest proiect am vrut să răspundem la noile provocări impuse de pandemie de COVID-19. Am contribuit cu echipamente IT, adică laptopuri, stickere, căști. Anual, la Institutul Oncologic sunt tratați peste 120 de copii bolnavi de leucemie, inclusiv din regiunea transnistreană.